Salutare toată lumea, eu sunt Teddy și bine m-am găsit la al 4-lea sau al 5-lea episod din seria noastră de Beach Buggy Racing. Hai să continuăm. Am văzut că la episoadele anterioare s-au strâns gen 7-8 vizionări și asta mă încântă foarte mult. Race în Fiesta Village. Hai să vedem. Să dăm drumul. Just împușc. Ups. Nu. Am cerut eu ceva să împușc, da. Not very effective. Și unul dintre ăștia are Hydra Dragon. Tot. N-a deșat el. Câte lepuri sunt? Unul din doi. De fapt, două lepuri. Se bagă nebună asta, ești nebun. Se bagă nebună asta, ești nebun. Ia de tornada. Tot oricând să mă scot de pe circuit. Găini. Nu cred că o găină. La doilea lap. Ce să mă pușcă? Ha. Asta sigur. Ați auzit gen o muzică de aia extraterestră? Bine, am făcut să lucrez, acum prea bine. Jocul e foarte fun. Țarnățetă, dar... Oops, go premium. Zero LEDs, infinite tickets, free car paintings, support the developers. Nah. Okay. Și acum cursă dinainte de boss. Bine, nu pot să spun boss, că... Na. Pe plajă. Bine, să rămâne, să bine. Să mă învăț eu. Să dau cuiva din... Nu, ce nu suport eu coarnele alea. Ce mine cu două lepuri. Nu. Scut. Ce bine că am avut nos. Am stăluță pe mine. Ce contagios. O să mă pușc. Mersi. Haide-l! Oh, epic! Ce bine că am prins asta pe cameră. Era cât pe ce să iau fake power-up-ul. Ăla nu e bun deloc. De asta mă și miră. Yes! Cu cursă pe locul 1.
Hey man, you're making waves. Man. Beach Bro challenges you to one-on-one if you can recruit beach to be a part of him. Plus full refill. Ball Blasterul ăla știu că e puternic. Deci trebuie să ne upgradăm mașina să fie Strength, Acceleration și Handling. Ia switch car, să vedem cât costă următoarea mașină. Really Pro, Lightning, Lunar Rover, Rock Stomper, Grim Road, Lambini, Dune Jumper îmi place mie. Care Lambini ăla ce vreau să conduce asta. Am condus-o și pe asta. Handling-ul ăla asta bun. Ia tot speed-ul nici nu știu ce. Cred că asta e cel mai beach buggy ăsta al meu, e cel mai egalat. Hai să ne băgăm pe mini-boss. Așa, hai să ne băgăm. E pe harta asta. O să sară în față cu un problem. Și luăm un de power-up, gen acum. Da. Urăsc ăsta. Vedeți? Asta e cheater. Man, asta se numește cheater. Nu trebuie. Nu. Ce zic, nu? Încă frumos. E un lep din două. Ups. Da, pot vedea de exemplu unde am mers. A fost boluit. Oh my god. Nu. În orice bilă te duce, frate, ăsta te pune gen fără gravitație, fraier. Nu mă pot apropia de el. Fără bile. Wow, dar e greu de evitat ăsta pe bune. Un pic cam OP. If you really think of it. Uh-oh. Dăm ceva bun. Ce mi-a dat asta? Ce mi-a dat rachetele? Poate la ajunge primul test. Da. Quit! De ce am dat quit? Refill. Haide. Trebuie să terminăm cursa asta. O să sar în față, sunt sigur. Nu știu cum se numește power-up-ul ăsta. Trebuie să duci în față. Mamă, ce mă enervează bilele astea. Nu știu cum pot să fie bila asta. Nu e bilă, gigant. Nu e bilă. Nu. Într-un fel e și un avantaj. Într-un fel e și bine asta pentru joc care să... Vreau să ce joc care să-l arunc în aer, dar... Asta clar nu e. Îți e de viteză chestia asta. Bun, îți e de viteză. Nu, 3 nos. Că e atât de greu de controlat când ai nos. Cea.
Mă bucur. Motherfucker. Fost unul fake. L-am omorât? Da, aparent. Nu! Oh my god. Atât de aproape. Încerc cum arată. Mă enervează bine asta. Oh my god. Rage. Stai să vedem asta bine. Eu nu înțeleg de ce ăsta are power up-ul ăsta cu un pic. Și le dă și în față. Lasă-mă în pace. Apropo, fake power-up-ul l-am cumpărat. Am alunecat pe propriul meu ulei. Abandoned that's Australia epic battle. You really got what it takes, man. Okay, you won next time to beat Beach Bro. New series Beach Bro unlocked. Și full de astea. Ok, hai să vedem. Coco Loco. Asta o să ne uităm. Pic. Ok. Hai să vedem și acesta. A powerful sonic strike that cracks the earth in seconds. Flying high, pardon. Ok. 250 HP play the next let's see how it works. Da. You just need to max out humor stats and... Ok. Deci trebuie să fac 250 HP. Oh, ok. Dar vom face... Hai să ne uităm și la Beach Bro. Beach Bro doesn't get why other races are chill out and have fun, dude. Bounce your opponents high into the sky. După avem Roxy Ruler, Max Kelly, Disco Jimmy, Zorb, Ogog, Benny, Zipo. Și astea sunt caracterele care ne mai rămân. Ok. Deci cam atât pentru acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Iar noi ne revedem data viitoare într-un nou episod. Pa, pa!